Conducerea Forțelor Navale Române a dispus în regim de urgență intensificarea măsurilor de supraveghere a spațiului maritim al României. În acest sens, puitorul de mine și plase, viceamiral Constantin Băilescu, a ieșit luni pentru a executa misiuni de cercetare în raioane maritime din apele teritoriale românești. Până la acest moment nu au fost observate mine marine în area de patrulare și nici nu au fost primite informații de la nave comerciale în acest sens. Forțele navale române sunt pregătite să acționeze cu mijloace de contracarare adecvate. După primirea avertismentului, DHM, Direcția Hidrografică Maritimă, a întocmit avizul pe care l-a transmis, conform obligațiilor legale, tuturor instituțiilor beneficiare pentru informarea navigatorilor despre posibilul pericol de mine și a fost comunicat de asemenea și un număr de telefon la care navigatorii pot să raporteze autorităților române situațiile în care observă existența unor asemenea pericole.